Unii altora, dar
Pentru aceasta te rugăm, trimite harul Sfânt, prin stropire cu această apă sfințită, binecuvintează, sfințește icoana aceasta, Sfântului Mare Ucenic, Sterian, pentru slava ta, cu cinstea pomenirea Sfântului tău Duh, a Sfântului Cuvioas, Sterian, pe toți care pot cinsti, accepti acest timp, și vor aduce ție rugăciunilor înaintea ta, binecuvintează, împrădicește cu milostivire, apura harul înaintea ta, Doamne, cu harul, cu durare, cu iubirea de oameni, ale unei născut fiului tău, cu care binecuvântat prea Sfântul bun de viață, Mătorul Tău, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Păcătorul de minuni și ocrotitorul copiilor, cu harul preasfântului și bun de viață, Păcătorului tău Duh, și prin slăbire cu această apă sfințită, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Se sfințește icoana aceasta a Sfântului Preacuviosului Părintele nostru Stelian, Păcătorul de minuni și ocrotitorul copiilor, cu harul preasfântului și bun de viață, Păcătorului tău Duh, prin stropire cu apă sfințită în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Se sfințește icoana aceasta a Sfântului Preacuviosului Părintiul nostru, Stelian, Făcătorul de minuni, ocrotitorul copiilor, cu harul preasfântului și bunul de viață Făcătorului tău Duh. Prin stropire cu apă sfințită în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Locuitor păstrului și încetru și de mirul făcător ta-i arătat, de Dumnezeu Părcătorule, Părintele nostru Săriane, cu postului ție ne rugăm, caută și acum la această icoană care s-a închipuit și s-a zugrăvit în cinstea și pomenirea Sfântului tău, Stelian. Și cu binecuvântarea ta cea cerească, binecuvintează-o și sfințește-o. Și tuturor celor ce o vor cinsti, se vor închina și vor ruga ție înaintea ei și vor chema rugăciunea atât de tine pe Sfântul Stelian. Să le fie ascultător, milostiv și dător darnic de tot binele, mântuindu-i de toată supărarea și nevoia și de toate durerile sufletești și trupești, în vreunciu de har și mile ce vor dori de la tine, pentru rugăciunile Sfântului tău, Stelian. Că tu ești izvorul sfințire și ție slavă, mulțumim împreună și unea năsufirii tău și prea Sfântului și Bunului și de viață Păcătorul tău, Duh. Acum și pururea și în vecii vecii. Amin. Lăudați pe Dumnezeu, Florile Valdă,
Thank you.
Evanghelist
Luca, citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Să luăm aminte vremea aceea, un dregător care s-a apropiat de Iisus și l-a întrebat zicând: Bune învățător, ce să fac ca să moștenesc viața de veci? Iar Iisus i-a zis: Pentru ce mă numești bun? Nimeni nu este bun decât unul Dumnezeu. Știi, poruncile, să nu-i săvârșești adulter, să nu ucizi, să nu furi, să nu mărturisesc frân, cinstește pe tatăl tău și pe mama ta. Iar el a zis: Toate acestea le-am păzit din tinerețile mele. Auzind, Iisus a zis: Încă una îți lipsește, vinde toate câte ai și le împarte săracilor și vei avea comoare în ceruri. Apoi vino de urmează mie. Iar el, auzind acestea, s-a întristat. Căci era foarte bogat. Și văzându-l întristat, Iisus a zis: Cât de greu vor intra cei ce avem în împărăția lui Dumnezeu, că mai ales ne este a trece cămila prin urechile apului decât să intre bogatul în împărăția lui Dumnezeu. Sau cei ce ascultau, și cine poate să se mântuiască? Iar el a zis: Cele ce sunt cu neputință la oameni, la Dumnezeu. Slavă ție, Doamne! Deschide ușa creștine, florile dale, ascultă colinda mine, flori de mărunte. Noi venim în loce roarele dale, să trăiești asta mulți ani, flori de mărunterișor, să ai casa luminată, florile dale.
Ție ne rugăm, caută și acum la această icoană care s-a închipuit și s-a zugrăvit în cinstea și pomenirea Sfântului tău, Stelian. Și cu binecuvântarea ta cea cerească, binecuvintează-o și sfințește-o. Și tuturor celor ce o vor cinsti, se vor închina și vor ruga ție înaintea ei și vor chema rugăciunea de tine pe Sfântul Stelian. Să ne fie ascultător, milostiv și dător darnic de tot binele, mântuindu-i de toată supărarea și nevoia și de toate durerile sufletești și trupești, învrednicindu-i harul și mile ce vor dori de la tine pentru rugăciunile Sfântului tău, Stelian. Că tu ești izvorul sfințire și ție slavă, înălțăm împreună și unea năsufirii tău și prea Sfântului și Bunului și de viață păcătorul tău, Duh. Acum și pururea și în vecii vecii. Amin. Veșnica, pomenire, veșnica, Domnului.
noastre, și totdeauna să le îngrijim și să le facem lor veșnică pomenire. Hristos, aleluia! Să numere pe noi să ne miluiască ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Postul care este de Dumnezeu după chip și asemănarea ta, iar prin ascultarea cel de neizidit, făcându-se stricăcios să rămâi noi prin trupare Hristosului tău. Cel ce nu a chip de rog și de asemănare să pun nouă ca om și l-a adus întâi în vrednicie, rândul Sfinții Tăi a căror închipuire pe vlavie cinstim. Cinstim pe Sfinții Tăi Slujitori care sunt chipul Tău și asemănarea Ta, iar prin cinstitori îi cinstim pe Tine, Te cinstim, Te slăvim ca pe chipul cel de Tăi. Pentru aceasta Te rugăm, primite Harul Sfânt, prin slăbire cu această apă sfințită, binecuvintează, sfințește icoana aceasta, Sfântului Mare Ucenic, Sterian. Pentru slava Ta, cu cinstea pomenirea Sfântului Tău Duh, a Sfântului Cuvinos, te lian. Pe toți care vor cinsti, accepti acest timp și vor aduce ție rugăciunilor înaintea Ta, binecuvintează, împrednicește cu milostivire, apra har înaintea Ta, Doamne, cu harul, cu dorare, cu iubirea de oameni, ale unei născut Fiului Tău, cu care binecuvântat prea Sfântul Bun de viață, Mântuitorul Tău, acum și pururea și în vecii vecilor. Păcătorul de minuni și ocrotitorul copiilor, cu harul preasfântului și bun de viață, Păcătorului Tău Duh, și prin slăbire cu această apă sfințită, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Se sfințește icoana aceasta a Sfântului Preacuviosului Părintele nostru Stelian, Făcătorul de minuni și ocrotitorul copiilor, cu harul preasfântului și bun de viață, Păcătorului Tău Duh, prin stropire cu apă sfințită în mâine Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Se sfințește cu aceasta a Sfântului Preacuviosului Părintiu nostru, Stelian, Făcătorul de minuni, ocrotitorul copiilor, cu harul preasfântului și bunul de viață Făcătorului Tău Duh. Prin stropire cu apă sfințită în mâine Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Domnul, locuitor postului și centru și de minun, făcător Tăi arătat, de Dumnezeu Purtătorule, Părintele nostru Săriane, un om scurit de Lord,
Deschide ușa creștine, glorile Dumnezeu.
să mai putem obrada florile tale, câte frunze minivadă, fără de mărunt verișor, să ai împungă pe miori florile albe, câte paie sunt îngrai, fără de mărunt verișor. Să ai împungă luminată florile să trăiască cine sunt, floarele mărunte.